Punem testoasa pe... Nu, nu se poate așa. Și șarpele pe... Din păcate... Această vacă pe... Din păcate... Să așezăm găina să fie mai mare, găina pe... Punem testoasa pe... Sumă! Trebuie să fie mai mare. Această vacă pe... Punem testoasa pe șarpe. Trebuie să fie mai mare. Să așezăm găina pe... Vă rog mult! Competenți!